Conform prim procurorului parchetului de pe lângă tribunalul Sălaj, Crimbologa, procurorii sălăjeni au instrumentat anul trecut numai puțin de 12.915 dosare penale, reușind să soluționeze prin rechizitorii și trimitere în judecată un număr de 5.440 de cauze. Activitatea procurorilor sălăjeni a înregistrat o creștere față de anul 2013, care s-a datorat și intrării în vigoare a noilor coduri penal și de procedură penală. Cei 18 procurori, inclusiv cei cu funcție de conducere, deci toți procurorii de la nivelul județului Sălaj, au avut de soluționat numai dosare penale în număr de 12.915 dosare penale. Din acestea au fost soluționate un număr de 5.440 de cauze. Față de anul 2013 s-a constatat o creștere a numărului de dosare de soluționat cu 2% și o creștere a numărului dosarelor soluționate cu un procent de 7%. Anul 2014 a fost un an important pentru noi ca organe de urmărire penală, deoarece cu data de 1 februarie au intrat în vigoare noile coduri, codul de procedură penală și codul penal, care a avut o influență mare asupra desfășurării activității noastre, asupra volumului nostru de muncă. A crescut numărul de activități la care trebuie să participe procurorul, atât în ceea ce privește urmăria penală proprie a procurorului, cât și în ceea ce privește relație cu organele de poliție. Potrivit prim procurorului Crimbologa, în cursul anului trecut, parchetul Sălaj a pus un accent deosebit pe aplicarea măsurilor asiguratorii pentru recuperarea prejudiciilor din dosarele de evaziune fiscală și corupție. În cursul anului 2014 am pus un accent deosebit pe aplicarea măsurilor asiguratorii, măsurile de sechestru asupra bunurilor suspecților, astfel încât, pe lângă tragerea la răspundere penală, să reușim să recuperăm sumele de bani care au fost sustrase de la bugetul de stat, mai ales în cauza dosarelor de evaziune fiscală. Am putea să comparăm două cifre, de exemplu, toată cheltuiala avută cu instituțiile de parchet, unitățile de parchet din județul Sălaj, inclusiv cu sumele restanțe plătite în cursul anului, se ridică undeva la 9 milioane. Ori noi am avut sechestru asigurator de peste 14 milioane de lei numai în dosarele de evaziune fiscală și corupție. Aș putea spune că în prima lună acestui an avem recuperați până în prezent, deci nu face obiectul acestei prezentări, de 15, peste 3 milioane de ron recuperați în dosare de evaziune fiscală. A fost o schimbare a strategiei noastre, care, sigur, se aliniază schimbării de strategie a Ministerului Public în încercarea de a recupera sumele sustrase de la bugetul public. Nu în ultimul rând, Crimbologa a precizat că în cursul anului 2014, activitatea procurorilor a înregistrat o creștere semnificativă de 120% în ceea ce privește instrumentarea dosarelor de evaziune fiscală și corupție. În aceste dosare au avut și sprijinul a doi inspectori din cadrul Direcției Antifraudă, care au fost detașați la parchetul Sălaj. De asemenea, tot în anul 2014, o altă modificare importantă a fost, am vorbit și înainte, de cea privind înființarea Direcției Antifraude de la Ministerul Finanțelor, iar o parte din inspectorii antifraude au fost detașați la parchete. Noi am primit doi inspectori antifraudă și poate este încă o explicație a faptului că avem rezultate mult mai bune în soluționarea unor cauze de evaziune fiscală prin rechizitoriu și deci prin sesizarea instanței și prin recuperarea sumelor și instituirea sechestrului asigurator, recuperarea sumelor care au făcut obiectul acestor infracțiuni. Inspectorul antifraudă nu numai că întocmesc rapoartele de constatare în dosarele de evaziune fiscală, contrabandă sau infracțiuni prevăzute de codul fiscal, dar ne ajută și în alături de procuror fac investigații pentru a identifica bunurile suspecților pentru a participa cu noi la percheziții în momentul în care instrumentăm astfel de cauze, ori este mai ușor pentru procuror să aibă un specialist fiscal alături de el în momentul în care trebuie să ridice acte și înscrisuri. Nu facem percheziții mai ales la societățile comerciale. Prin procurorul județului Sălaj a afirmat că instituția pe care o conduce ar mai avea nevoie măcar de un inspector fiscal, deoarece volumul de muncă al acestor specialiști este unul foarte mare.